Hei, salutare toată lumea, eu sunt Ana, voi sunteți pe canalul meu de YouTube și asta face ce se află în telefonul meu. Am aici 9 bilețele, cred, mama mea mi le-a scris și astăzi vom face ce se află în telefonul meu. Aici am 9 bilețele și vom extrage câte unul. La final, dacă nu fac vreo provocare de aici, adică dacă nu o să vă arăt ce am în telefon, o să trebuiască să pun pe Instagramul meu, pe Dia Fan Page, sunt fan Abi. Știți că între Fighting și Abi este o mare iubire, bine spus, foarte mare iubirea. Știți că a făcut chestia aia, a făcut scuze, melodia scuze și Fighting a postat la, cred că o zi sau două de ei scuze ea și exploita și din Five Games, a liat cu Abi, au scos melodia așa pe Five Game Tank, știi, și de alea de acum 2 luni, 3. Bun, acesta este telefonul meu, am un Samsung A20. Lăsa că știu din YouTube nu face tituri. Bun, hai să luăm primul bilețel, să știți că nu mă uit. Iau pe asta. Bun, să vedem. O să vă arăt și vouă. Sau o să scrie jos. Scrie așa: ultima conversație de pe Messenger și contextul ei. Bun, cine mai folosește Messenger, numai că îl am, nu știu, cred că maică mi mai trimite mesaje pe Messenger. Stai să vedem. Ultimul mesaj de pe Messenger este de la o fată, Dana o cheamă, nu o să vă pun numele ei de familie. Oana Teiterit. Contextul era că vreau să mă duc la cum se numește, la copilul ei, cum îl cheamă, Joshua. Da, bun. Am scăpat ușor, am un punct, o să scriu aici, un punct mare pentru mine. Bun. Nu le mai amestec, că deja le-am amestecat, dacă o să le mai amestec de asta. Iar mi-a căzut bilețelul. Știți care e ideea? Că nu-l mai găsesc. Revin când îl găsesc. Bun, deci m-am chinuit să-l găsesc. Uitați-vă, ăsta este. Despre ce să vedem. A 5-a notiță din noți. Băi, nu o să cred că o să vă citesc. Nu mai revelat și chestii notițe. Nu cred că o să vă citesc, o să vă pun aici screenshot. Unu, 2, 3, 4, 5. Nu o să vă pun, o să șterg, o să fac cu liniuțe așa celelalte pentru că am numai revelații și copiuțe la teste, la chestii și nu vreau, pentru că doamna dirigintă se uită la vlog. Da, este un pachet de țigări cu negru pentru mama mea, chestii. Pentru că uit și vreau să iau de la magazin și am vrea foarte multe și da, chestii. Bun, următorul este, hai să le mai amestecăm așa, să vedeți, să puteți să le amestecăm să nu fac. Bun. O, mic. Mamă, al 6-lea DM din Instagram. Aoleu! Băi, nu vreau să zic că sunt influencer, numai că nu ai nenorociri de la al 6-lea era? Parcă da, uite ce vreau. Da, al 6-lea. Da. La mine, bineînțeles, n-am bineînțeles. Pentru că am și fanpage-uri, am zis. Chiar da, cineva. Mamă, deci dacă 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vă zic, este de la o fată. Am vorbit și cu Loren, am zis și cu Diana acum. Și cu Diana Extruda, nu am făcut. Să vă fac așa, să nu credeți că vă mint. Este
Am răspuns la o de-aia. Deci mama mea spală la trecut să zic că nu mai contează. Am o oglindă bucătărie, nu știu ce. Este un răspuns la ceva cu Diana. Că și ea mi-a zis că și-a o place pe Diana. Că vă las aici, nu mai stau la edit să fac chestii. Bun. Am scăpat. Am 3 puncte. Am uitat să scriu acel de dată, îmi pare rău. Bun, mama, a scăpat ușor până acum să vedem. Stați, vă iau pe care am atins. Sper că nu ca niciuna, că nu să văd că nu ca nimic pe aici. O poză de pe Snap din data de 9/11/2019. Mamă, atunci e ziua lui BFF, nu știu ce făceam atunci. Mamă, sper să nu fac vreo tâmpenie de aia să arăt ca intru pe Snap. Snap aici. Nu la conversații, poze, cred. Da, poze. Nu înțeles poze. Stați, nu din mai. Stați că știți că ne dă decembrie. Revin cu poza. Mamă, de cum v-am zis, mamă, pe 9 noiembrie a fost ziua BFF-ului meu și a avut mare party și au cântat Lino Golden, a cântat... Uitați, stați să vă arăt, o să fac screenshot, de fapt, e un am făcut screenshot, da, nu să vedeți. Uitați cum țipam! Da, eu ziceam, nu știu ce ziceam. Tot din ziua aia. Băi, sunt mai chestii de atunci, nu știu. Uitați, au venit de ea muzicieni, doamne, am scăpat și de asta, am 4 puncte, gata, nu mă interesează, nu mai vă arăt nimic, Snap că nu mai revelați și chestii. Doamne, hai să aleg un bilețel, doamne. Era frică că gen pe atunci e ziua BFF-ului meu și făceam vreo nenorocire, beam ceva. Știu că băusem în seara prima dată când luasem un șat, frate. În ziua aia, da. Aia a fost prima dată când am băut. Bine, nu m-am băut gen, am băut un pic. Mai mult. Sunt prea fresh. A doua înregistrare. Bă, eu cred că nu țin înregistrările. Stai să văd dacă... Le țin înregistrările. Că mi se pare că le-am șters din ele. Înregistrare, stați. Mamă, eu înregistrez de-alea listă. Stați să mă uit. Deci, a doua înregistrare. Stați, revin să văd. Hai, că o să vă arăt 5 puncte. Încercați să cânt 5 Game Story, dar n-am voce, deci... Și asta mă das 5 Game Story. Deci mă prosteam. O să vă las doar puțin prima dată când a început. O să vă las puțin să înceapă. Atât vă las pentru că e nenorocire, nu știu să cânt. Eu cred că știu să cânt. Eu știu să cânt, dar nu știu să cânt, adică... Nenorocire maximă. V-am arătat, deci v-am arătat puțin ce este. Bun. Atât. Să vedem. A 7-a conversație de pe WhatsApp. Bun. Cred că o să vă arăt că nu e ceva mai... Mi-a rămas sărăcia asta de aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun. Cealaltă conversație o să vi le pentru că da, nu vreau, o să vă arăt, o să vă pun aici de fapt, o să vedeți. Este, îți dau când mai fac, este de la o fată, de la verișoara mea, Roberta, viața mea, cred că se uită la locul ăsta, nu știu. E de pe 2 mai 2020, de ce, în fine, nu o să vă citesc conversația pentru că este o conversație intimă de fete.
Este n-am de ce să despățit de Crash-ul Infinite. Bun, haide să mai... Bun, asta. Ultimul mesaj trimis de la Crash. Mamă, mai... Nu, e nenorocire, n-ai cum. Nu știu, nu cred. E, ce faci? O să, da. Într-o oră este ok. O să vă șterg numere, pentru că nu vreau ca să vedeți numere. Uitați, asta este. Gata, atât. Să nu puneți stop, să citiți. Oricum o să dau blog acolo, pentru că... Da, am 6 bilețele. Am 7 bilețe, de fapt. Uit mereu. Este ce faci, o să vă pun... Asta să nu am făcut screen ca să pun. V-am dat de pe Messenger, pentru că noi vorbim mai mult pe Messenger decât pe WhatsApp. Și de pe WhatsApp vorbim numai chestii nelegale, ok. Deci. Bun, am 2 bilețele. O să clarific pe asta. Cât? Era sarcasm. O poză de pe data de 1/1/2020 din galerie. Voi, nu cred că mi-am făcut vreo poză atunci, sau dacă am făcut, cred că le-am șters, probabil. O să vă arăt de la Revelion dacă vreți, dar așa, de pe 1/1 nu cred că am. Stați puțin. Stați să dau la așa. Aprilie, februarie, stați aici. Nu am, dar dacă vreți vă arăt de pe... Este o poză cu un băiat de pe 10 ianuarie, pentru că nu am uitat. Stați, este o poză cu un băiețel. Foarte drăguț, nu o să vă mai arăt aici. Bă, am un punct, nu mă interesează și ultimul bilețel, nu o să mai fac ultimul bilețel. Nici nu știu. Pe asta eu am scris-o. Ultimul mesaj trimis mamei tale. Mamă, deci... Stai să văd dacă vă arăt, că nu cred că o să vă arăt. O să dau prima dată pe WhatsApp să văd dacă am vreo nenorocire trimisă de la mine. I-am trimis-o de aia, țigana pungă. O să vă arăt aici. Tocmai că mi-a vorbit foarte... Băi, și cred că cam atât și cu acest vlog. Nu uitați să dați un like, share și un subscribe. Eu am fost Oana, voi ați văzut ce este în telefonul meu. Da, și nu voi pune pe niciun story că sunt fan Abi. Yes. Cred că o să mai fac și partea a doua din acest videoclip cu alte chestii, cred că mai încolo. Și o să fac și un Q&A. Acum cred că după vlogul ăsta filmat, sau dacă nu o să mă duc la un vecin, o chestie interesante. În fine. Și o să pun cele mai virale întrebări, câți bani fac din YouTube, câți bani fac eu din YouTube. Da, o să vă răspund acolo. Eu am fost Oana, vă pup și vă iubesc.